Bună tuturor și bine ați revenit la un nou video pe canalul meu de YouTube. Eu sunt Alexandra de la Creative Fox și astăzi vom vorbi despre cum să ne organizăm tascurile de zi cu zi. Sau, mai pe scurt, daily log. Bineînțeles, o să discutăm aceste noțiuni pe baza ceea ce am mai vorbit și pe baza cunoștințelor pe care le-am acumulat din ultimele videouri făcute. Deci, dacă este primul video la care te uiți sau oricum, dacă nu te-ai uitat la ultimul video, trebuie să-l accesezi pentru că mă voi lega de câteva informații pe care le-am dat acolo. Deci, intră pe canalul meu și accesează cel puțin ultimul video. Așa cum v-am obișnuit, acest video va avea două părți. Prima parte, partea teoretică, în care vă voi descrie felul în care se utilizează și definiția unei colecții, iar în a doua parte vă voi prezenta practic felul în care puteți să o reprezentați, dar mai ales felul în care eu folosesc acea colecție. Deci să intrăm în prima parte, partea teoretică. Daily log sau colecția care ne poate ajuta să ne organizăm zi de zi este de fapt o listă de to-do-uri. Aici ne putem trece atât tascurile pe care vrem să le îndeplinim în ziua respectivă, cât și evenimentele la care să participăm, poate să nu uităm zilele de naștere ale prietenilor și absolut tot ce aveți de îndeplinit pe acea zi. Eu cam așa îl folosesc. De obicei este reprezentat printr-un loc în care se adaugă aceste lucruri, dar eu îl fac un pic diferit. Pentru mine fiecare zi este împărțită în trei categorii: task-uri, birthdays și events. În partea de task-uri trec absolut toate lucrurile pe care îmi doresc să le îndeplinesc în ziua respectivă. De exemplu, poate ceva pe care trebuie să-l fac la muncă, poate să desenez, poate să, nu știu, pun rufele la spălat și așa mai departe. Absolut toate lucrurile pe care trebuie să le îndeplinesc în ziua respectivă. În partea de birthdays îmi trec sărbătoriții zilei respective, iar în partea de events îmi trec programările, evenimentele la care trebuie să particip, întâlnirile cu prietenii. E mult mai ușor și mi se pare mult mai practic așa. Cumva eu delimitez evenimentele de parte de task-uri sau de lucruri pe care le-am de îndeplinit, pentru că în principiu acolo trebuie să mă duc și să fac ceva. De exemplu, dacă vreau să mă întâlnesc cu cineva, trebuie să mă duc la acea destinație și pentru mine nu e neapărat un task, sau cel puțin așa le-am delimitat eu, față de un lucru pe care trebuie să-l îndeplinesc, de exemplu să pun rufele la spălat. Voiam să mai menționez un lucru care este foarte important și pe care poate trebuia să spun la început, în primul rând, că ar trebui aceste zile să fie delimitate de numele zilei și data. Astfel noi putem să ne organizăm mult mai bine, putem să, în caz că vrem să căutăm niște informații, știm în ce zi este să mergem direct la țintă și să le găsim. Deci acesta ar fi primul pas. Felul în care doriți să arate este fix de la latitudinea voastră. Așa cum am spus, sunt mai multe moduri și de aceea sunt aici să vă prezint și felul în care eu le fac. În partea a doua, în partea practică, vă voi arăta și modelul în care ziua nu este împărțită, așa cum o fac eu în ultimul timp, adică va fi exact loc pentru toate task-urile și toate lucrurile pe care vreți să le notați pentru ziua respectivă, dar vă voi prezenta și varianta pe care eu o folosesc. De asemenea, am lăsat în articolul cu care vine acest video și câteva exemple de la omuleți pe care eu îi urmăresc și fac această colecție. Deci, dacă vreți și mai multă inspirație, găsiți în articolul aferent acestui video. Am vrut să las partea aceasta de organizare zilnică singură pentru că mi se pare super importantă și de aceea acest video va fi un pic mai scurt, dar sper că am atins punctele importante. Și acum să trecem la partea practică. Așa cum am spus și în partea teoretică a acestui video, vom discuta despre daily log și vă voi arăta două moduri prin care puteți să reprezentați această colecție. Prima dată o să vă arăt felul în care am făcut eu destul de mulți ani acest spread, doar că mai apoi l-am împărțit și o să începem cu asta. Eu mi-am trasat niște semne pentru a ști cam cum să desenez această colecție. Aici m-am ajutat de colecția noastră pe care am făcut-o acum ceva timp și cu ajutorul acestor măsurători am reușit să împart foaia mult mai rapid, dar vom începe. Voi păstra culoarea albastră pentru că așa am început această lună.
Aceasta este o săptămână și vom reprezenta săptămâna a doua din ianuarie și după cum vedeți avem 8 ferestre. În principiu eu las fereastra aceasta în caz că vreau să-mi pun niște notițe și de aici începem cu notarea zilelor și a datei. Acum că am terminat cu setup-ul acestei săptămâni, cum se întâmplă lucrurile de obicei la mine, eu îmi completez, adică îmi realizez această săptămână, de exemplu duminica, cu o zi sau chiar lunea dimineața, înainte să înceapă săptămâna respectivă, cum ar veni. Și în primul rând, după ce am făcut layout-ul, mă uit în monthly log, de aceea v-am și zis că este nevoie de câteva informații despre o colecție pe care am făcut-o în trecut, despre monthly log este vorba, așa cum am mai menționat. Și pentru săptămâna respectivă mă uit la ce evenimente mi-am trecut în acest calendar. Prima ar fi Maria, care este de obicei, pentru că este cu roz, așa cum am discutat și în videourile trecute, înseamnă că este ziua cuiva. Eu voi trece în data de 6. Eu de obicei treceam așa ca un punctuleț, dacă mai știți felul în care notam noi task-urile, sau cel puțin eu notam task-urile, eu pe toate mi le treceam ca task-uri în formatul acesta. Apoi, pe data de 8 este cu MOV, pentru mine MOV este partea asta de social, deci înseamnă că o să mă întâlnesc cu Alexandra pe data de 8 la ora 20. Și ultimul eveniment din această săptămână este că merg la cycling pe data de 10. Ok, puteți aici în acest layout să folosiți și simbolurile pe care le-am pus noi aici. Deci în acest caz la Maria să fie un cerculeț, aici să fie un triunghi pentru că e un appointment oarecum și la cycling la fel un triunghiuleț. Iar mai departe task-urile să fie reprezentate cu puncte. Ok, acum că le-am trecut așa, o să mă întorc la ziua de luni, să zicem că suntem pe data de 6 și aș vrea să-mi pun și task-urile și o să încep să-mi trec lucrurile pe care le-am de făcut, de exemplu să bag o mașină de rufe la spălat. Mai am de terminat un task la muncă și să zicem că mai trebuie să-mi fac și cumpărăturile. Eu de obicei îmi fac lista de task-uri în ziua respectivă de dimineață sau cu o seară înainte, iar la final de zi sau următoarea zi încerc să revin asupra acestei liste și să văd dacă i-am spus la mulți ani Mariei, o să îmi trec așa, dacă am băgat rufele la spălat, o să trec așa, exact cum ne-am trecut noi în partea de legendă. Dacă task-ul 1 nu a fost finalizat și l-am mutat pentru ziua de mâine, voi nota așa, și dacă s-au anulat cumpărăturile, așa cum am trecut la legendă, o să tăiem. Și așa mai departe, cam asta este ideea pentru acest layout. Însă eu nu mai folosesc acest layout, ci folosesc altul și aș vrea să vă arăt cum arată colecția acum. O să facem pentru cea de-a doua săptămână din ianuarie aceasta, am mai adăugat câteva evenimente și haideți să vă arăt cum împart foaia. Și o să împart pe prima pagină 4 zile, pe a doua 3. Bun, acum că am făcut așa, o să trecem zilele și o să fie de pe data de 13. Am scris zilele săptămânii și mai departe trebuie să continuăm împărțirea.
Am terminat de desenat layout-ul și voiam să vă prezint. Cam aceasta este o zi, este așa pe verticală și pentru fiecare zi avem task, birthdays și events. Și funcționează oarecum la fel cu layout-ul precedent. Mergem din nou la calendar și ne uităm pentru săptămâna aceasta. Pe data de 16 este ziua lui Vlad. Deci, de data asta nu o să trecem la task-uri, o să trecem exact pe data de 16 la birthdays. Pe data de 17 merg la cycling, asta este pe partea de events pentru mine. Din nou, events înglobează cumva evenimentele, appointments, deci partea asta, de asta le-am încadrat aici și nu la task-uri. Și pe 19 mergem la dentist. Din nou este un appointment. După ce trecem evenimentele deja pe care le-am găsit în cadrul calendarului, mergem mai departe și ne trecem task-urile pe care le avem de făcut și partea de task-uri va veni doar aici, nu va fi amestecată cu partea de evenimente pe care le avem de făcut sau de zile de naștere. Deci mi se pare că e un pic mai structurat așa și să zicem tot așa că avem de spălat rufe, că avem de făcut cumpărături. Lucrurile funcționează exact la fel, notațiile se fac la fel. Eu folosesc pentru spretul ăsta doar puncte, dar din nou puteți folosi exact aceeași simbolistică pe care noi am trecut-o la partea aceasta de legendă. Mie mi-e mai ușor așa, mi se pare mai rapid, dar o respect în totalitate la partea de calendar. Simbolurile și culorile sunt respectate aici. Și mai trec în această colecție, în partea aceasta, o listă de goals pe săptămână. Trec în principiu câte 5 goals, obiective, pentru a putea să îmi îndeplinesc obiectivele principale puse pe luna respectivă, adică cele de aici. Cam asta a fost și cu partea practică. Acesta a fost și episodul de astăzi, sper că v-a fost de folos și ne vedem data viitoare la un nou video. Pa, pa!